mai prost. Nu ești prost, așa ești, mă. Atomul tare. Grozavă asta, bă. Haide. Dar nu știu, face când zici ceva. Vezi tu când ziua, atunci și îți dau bătaie. Nu ține hai aproape că toarnă. La de pe ochi. Lixie. Uite la televizor. Lixie, n-am pun la televizor, mă, uite încă așa. Topele. Uite aici. Zi ceva. Alătură tutelor! Mai zile că le place. Zi. Zamă ce știi. Spune-mi. Vezi ce bat? Zi, ta manila. Ce știi tu țigănia și zi? Nu știu. Nimic? Tu cu pădurarul ce știi? Nu vine, v-am comentat cu asta. Hai mamă, echipite pentru o armată. Ce ai zis că ce ai Ce? Nu s-a prins o gândit, sunt părea de soare. Nu mai vine ploaie. Înainte mă că vine ploaie. Eu nu mai am paie. Păi, Doamne, nu m-a topit asta că nu știu dacă era. Eu am o ce de acolo, vrei.